Cristina, de ce ai ales medicină? Încă de mic copil mi-am dorit să fac medicină pentru că îmi plăcea foarte tare să fiu în apropierea oamenilor și eram cumva dependentă de a face ceva bun pentru ceilalți. Rămâi în țară sau pleci? Voi rămâne în țară, cu siguranță, pentru că îmi doresc să schimb cumva lucrurile de aici. Vreau să reușesc să-i ajut pe români, pentru că dacă nu ar exista oamenii, medicii români, să aibă grijă de ei, cred că s-ar duce totul de răpă. Trebuie să existe cineva și pentru noi. Nu putem pleca cu toții. Dar asta nu înseamnă să te sacrifici pe tine, cumva? Eu îți mulțumesc că rămâi aici, dar mă gândesc și la tine acum. Da, depinde. Eu sunt obișnuită de mică să trăiesc cu puțin, nu am pretenții foarte mari. Mi-aș dori cu adevărat să se schimbe sistemul și să fim mai bine plătiți, însă cred că pot să fac partea mea de bine fără să am așteptări foarte mari. Crezi că o să fii respectată aici? Crezi că o să fii iubită aici? E o problemă delicată cu respectul. Respectul, în general, îl câștigi. Și nu mă aștept ca toți pacienții care vin la mine la ușă să mă respecte, dar dacă eu mă comport adecvat și reușesc să le câștig respectul pe parcurs, cred că pot să păstrez acest lucru. Ce ar trebui să se schimbe în primul și în primul rând? Schimbarea ar trebui să vină atât pe partea umană cât și pe partea materială. Dar e ceva de lungă durată, nu se poate realiza peste o zi, peste un an, este vorba de foarte mult timp. Important ar fi să ne dedicăm cu adevărat meseriei și să facem lucrul ăsta pentru că ne place, în primul rând.